Frumoși mei Capricorn, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna noiembrie. Nu mai pierdem timpul, trecem direct la treabă. Știm cu toții pentru cine este valabilă această etalare, așa că începem să vedem primele 3 mesaje pentru voi. Primul mesaj: relax. Hai, mă, relaxează-te și tu, dragă Capricorn. Tu poți, uite că ți se spune că poți să te și odihnești. Capricornul este foarte mult pe trebuie. Trebuie să fac aia, trebuie să fac aia, trebuie să fac aia. Am obligații, multe obligații are Capricornul, e cel mai obligaționist din tot zodiacul. Hai, dragii mei, să ne odihnim un pic, luați-vă o pauză. Noi putem să o facem. Cere ajutorul, dacă nu poți să o faci, așa că nu aș spune neapărat că trebuie să ceri ajutorul, să te duci la terapie. Nu. Nu știu, uite, du-te la șeful tău și spune: șefule, îmi pare rău, dar sunt la pământ, am nevoie de câteva zile libere. Și relaxează-te. Wow! Și uite, călătorie, du-te și fă o călătorie. Dacă poți să-ți permiți, nu e neapărat că trebuie să te duci în avion, să te duci în Thailanda. Nu. Du-te undeva într-o atmosferă în care tu să te relaxezi cu adevărat. Poate fi, de ce nu, uite, aici avem un urs, du-te la munte. Acum începe să fie frumos, indiferent că natura începe încet să moară, că suntem în zodia Scorpionului și natura începe să moară, pardon, în zodia Scorpionului, suntem în perioada scorpionică, da, am vrut să zic, că de fapt, indiferent că natura începe să moară încet, du-te undeva în natură, dacă poți la munte, mai ales dacă stai într-o zonă de munte sau de dealuri. Încearcă să, nu știu, du-te un weekend, ia-ți o cazare undeva, ieși din contextul în care ești tu, ca să poți să ajungi să te relaxezi, ok? Ai nevoie să te relaxezi, poate nu-ți dai seama, Capricornul muncește foarte mult și Capricornul este foarte mult în acea energie de obligații, după cum am spus, indiferent dacă nu are un job, Capricornul nu stă locului niciodată. Capricornul găsește ce are de făcut pentru că el trebuie să facă întotdeauna niște lucruri. Dragă Capricorn, învață, de ce nu, această călătorie poate să fie o călătorie interioară, învață, pornește către călătoria interioară în a reuși să ai și perioade de deconectare. Da? Mă vedeți și pe mine, eu nu sunt Capricorn, sunt ascendent Capricorn, însă se pupă foarte bine energiile. Ideea este că vedeți că eu din ce în ce vin mai puțin pe acest canal. Bine că am început și eu alte lucruri, că am alte trebuințe și eu, da, să-mi fac dinții și așa mai departe, însă vorbesc despre faptul că întotdeauna găsim ce trebuie să facem. Și putem să spunem că încet renunță la anumite lucruri care nu sunt, hai să zicem, tocmai trebuincioase așa repede că trebuie să le faci. Nu. Dați voie să ai și momente în care să nu faci nimic. Uite așa, să lenevești. Ce frumos lenevește ursul ăsta aici. Bun, mai departe. Începem frumos, îmi place ce văd. Acum, pentru extrema cealaltă, în care sunteți foarte relaxați, știți că eu întotdeauna găsesc și alte variante. Pot să găsesc o grămadă de alte variante. Dacă sunteți prea relaxați și dormiți în papuci, cum se zice, vi se spune să începeți. Hai că poți să dai drumul la ceva, Capricornule, fă ceva. Nu neapărat să te duci, insist, să faci o călătorie, ci pur și simplu să te miști din loc. Călătoria ce înseamnă? Mă duc, mă urc în autobuz, în tren, în avion, nu contează, înseamnă m-am mișcat din loc, am ieșit din zona de confort. Dacă este vorba despre asta, știți ce aveți de făcut. Dacă nu puteți, aici vi se zice, tu poți, cere ajutorul. Nu știu, sunați un prieten și spui: băi, uite, m-am cam ramolit în ultima perioadă. Ajută-mă să ies de acolo, nu știu, hai, acompaniază-mă, mergem în nu știu, dacă mai am pe cineva lângă mine, cum se zice,
activez într-un fel sau altul și eu. Cere ajutorul, nu trebuie să te cere ajutorul, că Capricornul nu știe să ceară ajutorul. Nici o zodie cardinală, da? Nici Berbecul, nici Racul, nici Capricornul, nici Balanța, nu știm, dragii mei, nu știm să cerem ajutorul. Nu pentru că nu, ci pentru că suntem prea mândri ca să cerem ajutorul, pentru că noi credem că putem cu tot și nu e despre asta. În viață trebuie să știm să cerem și ajutorul și nu trebuie să mergem să spunem ajută-mă, ci trebuie pur și simplu să zicem mi se întâmplă asta, hai să, nu știu, fii lângă mine, acompaniază-mă să ies din zona de confort, nu contează. Avem Marea Preoteasă, n-am mai văzut de foarte mult timp acest card să iasă. Și mesajul ei este următorul. Atunci când ai îndoieli, poți avea întotdeauna încredere în intuiția ta, în primul tău instinct. Aceste îndoieli au legătură cu, poate să fie pentru unii dintre voi, poate să aibă legătură cu voi înșivă, că vă îndoiți de voi înșivă. Pentru alții dintre voi aveți îndoieli dacă este cea mai bună variantă, relaxarea, sau dacă, pe partea cealaltă, dacă este cea mai bună variantă, ieșirea din zona de confort. Dacă aveți îndoiele, ascultați-vă, dragii mei, instinctul. Aici am o persoană care și-a întins cărțile de tarot pe pat, are cristale în jurul ei, ca și cum își dă în cărți să vadă, Doamne, este în momentul oportun sau nu? Mai repede, relaxează-te și ascultă-te, vine să spun. Ia-ți o pauză și hai să vezi cum intuiția o să iasă la suprafață și o să-ți spună, da, care este calea cea mai bună dacă încă trăiești în dubii. Avem Regina de Spade, nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni. Poate unii dintre voi nu cereți câteva zile libere, chiar dacă poate aveți dreptul, nu doar din cauza faptului că sunteți voi așa foarte trebuincioși, ci pentru că nu aveți tupeu să-i spuneți șefului, băi, șefule, îmi pare rău de tine, dar mai milă mie de mine, știi? Eu am o vorbă așa, ceva de genul în trecutul meu. Mai milă mie de mine decât de tine, sau mai milă mie să plângă mama decât să plângă maică ta, da. Pe mine m-au ajutat foarte mult frazele astea. De când eram copil, nu știu, poate că eu așa m-am născut mai ciudată, dar am avut o linie tot timpul cu niște valori proprii, să spunem așa, care păreau că sunt egoisme pure, însă mi-au prins foarte bine în viață, dragii mei. Și aici vorbim despre, ok, nu mai coborâ vocea în fața nimănui, indiferent că este șeful tău. Avem Regina de Spade, este corectă față de ea însăși. Este un personaj care a suferit Regina de Spade. Nu este un personaj rece acum și rezervat pentru că așa s-a născut ea. Nu, nu, nu. Este pentru că a trecut prin experiențe și în momentul în care un om trece prin experiențe, se presupune că trebuie să învețe din ele. Dacă tu nu ai ajuns acum, în momentul ăsta al vieții tale, în prezentul tău, tu nu ai ajuns să crezi în tine și încă mai pleci capul, pentru că Regina de Spade, în acest context, spune, nu îndrăzni să mai cobor vocea pentru nimeni. Ce înseamnă? Acea frază minunată cu care ne-au intoxicat psihic de mici copii. Capul plecat, sabia nu-l taie, cea mai mare. Dragii mei, noi în România, sau noi românii, am fost crescuți cu niște fraze de tot căcatul, îmi cer scuze din nou, care ni s-au băgat subliminal, nu pentru că părinții noștri au vrut să facă lucrul ăsta, ci pentru că și ei au fost crescuți la fel de părinții lor și părinților de părinților și uite așa, din poporul ăsta care atâta ne răhățim pe noi că venim din daci și din nu știu cine, Doamne, venim cu niște valori de căcat noi. Hai să ne trezim odată la realitate, că noi am crescut cu asta, capul plecat, sabia nu taie. Nu mai face lucrul ăsta. Tu cine ești acum, în momentul ăsta al vieții tale? De ce nu poți tu să protestezi și să-i spui șefului tău, Doamne, eu nu mai pot de atâtea obligații, lasă-mă în pace. Am nevoie să mă relaxez.
Bine, o să ziceți, da, păi da, după aia mă dă afară și bla bla bla. Este, realitatea ta este problema ta. Ia ascultă-ți intuiția, vezi ce zice despre lucrul ăsta. Mm? Da, mă opresc aici că mă ia valul. Nu-mi place nedreptatea din cioculare. 5 de bâte. O bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să avem un cuvânt de spus. Acum, 5 de bâte, cartea neînțelegerilor, da? A certurilor tâmpite, a contradicțiilor din noi înșine. Dacă noi vrem să trăim într-o atmosferă sănătoasă, bună și cu noi înșine, inclusiv să nu avem, să tragem unul în hăiți și unul în ceană în interiorul nostru, sau cu cei din jurul nostru, să știm să ne rezolvăm contradicțiile sau să nu ne mai contrazicem, să o ținem pe a noastră fiecare dintre noi, nu ne rămâne altceva decât să recunoaștem într-un fel sau altul că fiecare dintre noi avem dreptul să spunem ceva. Dacă aici contrazicerile sau fricile, poate unii dintre voi trăiți aici cu frici, că nu pot, domne, să cer șefului, chiar dacă n-am mai avut eu concediu de 2 ani de zile, eu nu pot să cer să mă duc la el că dacă mă dă afară. Aici e vorba despre ok. Și tu ai dreptul, ca orice altă persoană, la orice pe această planetă. Și tu ai dreptul să te relaxezi, și tu ai dreptul să te odihnești, și tu ai dreptul să te deconectezi. Și tu ai dreptul să spui anumite lucruri, regina de spade, nu mai pleca capul, și tu ai dreptul să crezi că nu o să se întâmple nicio tragedie dacă te duci să ceri 2 zile de concediu, da? Sau o săptămână. Și dacă ai îndoieli, ascultă-te, pentru că vei ști care e cea mai bună variantă pentru tine. Dacă nu, ai și cealaltă variantă în care lasă tu atâta luptă interioară în tine, lasă orgoliul ăla și du-te și cere și ajutor. Poate ai persoane de la... Eu am dat exemplu cu locul de muncă, însă voi, luați mesajele și așezați-le unde vi se potrivesc. Inclusiv, dacă continui cu această explicație a locului de muncă, poate sau imposibil să nu ai vreun coleg care e mai, nu știu, mai tupeist sau mai trezit, mai îndrăzneț, să numim așa, da? Care să te poate ajuta în fața acestei frâne pe care tu o ai. Băi, cum să zic eu, mă, lui șeful, că vreau și 2 zile libere, da? Cere, domne, cere un sfat, cere, habar n-am. Vă duceți și cereți amândoi odată. Nu știu ce să zic. Treziți-vă, dragi mei. Aici Marea Plăteasă este o energie de persoane adulte, mature, ar trebui să fim, da. Avem eremitul. Mesajul acestei cărți este, da? Mesajul este: unele lucruri trebuie să le faci tu singurel, dragă Capricorn. Cu toate că aici se spune cere ajutorul, însă probabil că trebuie să cereți ajutorul în legătură cu aceste contradicții pe care le aveți în voi. Acum îndrăznesc, acum nu îndrăznesc, acum zic da, dar fac nu. Aici cereți ajutorul. Nu știu ce să zic. Însă, cred că asta trebuie să o faci tu singur. Nu trebuie să mai... Nici nu trebuie să mai dormi pe ureche, să stai așa în zona de confort, dar nici să nu te poți deconecta și tu de tot ceea ce trebuie să faci. Da. Mai departe. Pe iubire, să vedem ce se arată. Lasă-ți fostul să plece din viața ta, dragii mei. Nu știu ce să zic. Deocamdată asta este mesajul. Hai să mai scoatem cărți să vedem. Avem copii și avem compromis. Da, compromis egal Capricorn. Exprimă-ți iubirea la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, hai să încercăm așa să facem interpretarea pentru 2 categorii diferite.
Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, aici e vorba despre a vă purifica energia. Aici lasă-ți fostul să plece din viața ta. Vine cu următorul mesaj jos care zice: a venit momentul să îți purifici energia. Tu trebuie să te descotorosești de ceva în legătură cu relația ta sau cu partenerul de viață. Poate că unii dintre voi ori sunteți prea în acea zonă de confort în care nu se întâmplă nimic, domne, suntem așa foarte relaxați. Sau poate tu ești cel relaxat, sau mă rog celălalt, că se poate citi viceversa. Și nu vă mai spuneți cuvinte frumoase, nu se mai vede niciun soi de compromis, sunteți foarte centrați doar pe creșterea și educația copiilor. Dacă aveți copii, dacă nu aveți, mă rog, aici copiii poate să fie altceva. Copilul poate să fie jobul tău, poate să fie un proiect de-al tău, copilul poate să fie, nu știu, nepoții tăi, te duci și preferi să stai cu nepoții sau cu... Da, indiferent că vorbim de nepoți ca bunici, că voi sunteți bunici, indiferent că vorbim ca nepoți, că tu ești mătușă sau unghi. În loc să te centrezi pe relația ta, tu te centrezi pe nepoții tăi, te duci, ai grijă de ei, duci la școală, îi speli, îi calci. Nu, domne, ieși de acolo, din zona asta de așa, pune mâna și o relație înseamnă compromis. Cum vrem să funcționeze relația noastră ok dacă dormim în papuci, cum zic eu întotdeauna, dacă nu deschidem gura să mai spunem cuvinte frumoase partenerului de viață, dacă tot timpul stăm numai pe energie de asta de aoleu, trebuie să fac aia, aoleu, ies copiii de la școală, aoleu, copilul e răcit, trebuie să dorm cu el că nu poate să respire, sau alte chestii care fac mamele în general, da? Așadar, dacă tu vrei ca relația ta să ia o altă întorsătură, nu mai dormi în papuci, ridică-te odată de acolo din leneveala și scuzele cu copiii și pune mâna și dacă ești într-o relație, trebuie să te compromiți în relația asta. Nu poți să ceri, da? Nu poți să ceri, trebuie să înveți să faci lucrurile singur. Nu poți să ceri, aici aveam cere ajutorul. Nu poți să ceri tot timpul, dar de fapt tu nu știi ce ceri, ce ești de băte, sau nu știi ce vrei. Compromisul este de partea amândurora într-o relație. Dacă nu e despre tine și e despre celălalt, tu poți să-i arăți celuilalt cum îl vezi tu, că e puturos. De ce e puturos în relație? Vorbiți, dragii mei, că de-aia avem guri, da? Să vorbim. Exprimă-ți sentimentele. Lansează-te și fă primul pas, spune aici. Zi ceva omului de lângă tine, ca să-l trezești și pe el, că poate de atât dormit în papuci nu mai știe ce are de făcut. Pentru cei singuri, mie vine să spun că unii dintre voi nu sunteți chiar atât de singuri. Însă aveți foarte multe îndoieli în legătură cu persoana asta. Într-un fel sau altul, poate îndoielile pe care le aveți sunt pentru că persoana respectivă are copii sau poate voi aveți copii din alte căsnicie. Ideea este că aici există această energie de compromis. Poate că amândoi vă doriți ceva mai serios de la relația pe care o aveți. Însă, probabil că sunteți foarte delăsători, ambii sunteți delăsători, niciunul dintre voi nu face niciun pas, niciunul dintre voi nu este deschis emoțional, într-atât încât să se vulnerabilizeze, să-și exprime iubirea. Nu. Poate unii dintre voi încă aveți pitici pe creier, cum zic eu, traume, da? Traume din alte relații cu un fost partener și poate că de aia s-au instalat îndoielile sau, na, fiecare dintre noi avem povestea noastră din punct de vedere sentimental. Poate că amândoi aveți, în cazul în care nu există nimeni în viața ta, dacă ești singur, așteaptă-te că e posibil să apară cineva sau să cunoști pe cineva dacă ai de făcut o călătorie în această perioadă.
Însă îndoielile vor fi mari, îndoielile, chiar dacă vă place persoana respectivă, nu vă văd. Nu vă văd să faceți ceva. Pentru că sunt multe, probabil, multe traume înăuntrul vostru. Aici avem mesajul: lansează-te și fă primul pas. Ți se spune că tu trebuie să mergi către celălalt. De ce? Habar n-am. Nu mă întrebați de ce. Asta simt să transmit. Dacă reușești să te descotorosești de traumele pe care le-ai avut cu foști parteneri și să ieși din acele contradicții, aoleu, stai puțin că nu, care copii, sau eu am copii, ce le arăt copiilor și alte prostii care ni s-au băgat în cap, așa cum am zis și cu capul plecat, sabia anul taie, da? Aici vorba de îndrăzneală, doamne, tu poți, dacă tu vrei de fapt altceva, pentru că până la urmă și la coadă tu întreabă-te ce vrei, tu vrei sau nu o relație de compromis. Vrei o relație serioasă, pentru că aici aveam compromisul, da? Întreabă-te, deslușește întâi în tine aceste lucruri, vezi dacă cu adevărat vrei și atunci o să găsești și puterea în care să zici, băi, îndrăznesc, de ce să nu îndrăznesc? Mă duc, pun mâna pe telefon sau, nu știu, caut eu persoana respectivă și îi zic, îmi place, nu știu, habar n-am, mai să vedem ce facem, că, da, mie îmi place de tine, Doamne, și vezi ce face cealaltă persoană. Mai mult de atât nu pot să spun. Singurul lucru care este cert aici, pare că e vorba despre un compromis. Deci este despre... Însă compromisul aș spune că nu se va accentua sau nu se va înrădăcina într-un fel sau altul, atâta timp cât între voi doi nu există o comunicare sănătoasă. 5 de bâte nu e comunicare sănătoasă. Trebuie să lăsați și pe celălalt să-și spună nu părerea lui despre relație, ci nevoile lui în relație și tu la rândul tău să spui ceea ce aștepți sau ceea ce îți dorești de la o relație. Însă aici e vorba despre a vă exprima iubirea. Nu pot să spun altceva, dragii mei. Hai să vedem alte mesaje. Ok, acum mă opresc. Avem dintele, control și schimbare. Schimbă nevoia asta de a controla, de a ști tot. Nu renunță la control. Aici e despre asta, că da, Capricornul este o zodie care are nevoie să controleze. Saturn, guvernatorul vostru, vă dă acea energie de limită, ca și cum dacă nu știu că aici se termină peretele, nu pot să trăiesc în această viață, da? Aici e vorba despre, e născut în Capricorn nevoia de a controla. Nu a controla persoane neapărat, da, poate fi, da, dar să știe el că nu pierde controlul. Asta era cea mai bună explicație. Finaluri și noi începuturi, avem roata, deci aici vorbim despre schimbări, dragii mei. Aveți nevoie să faceți anumite schimbări destul de profunde. Ceva trebuie să se termine, poate un anume dormit în papuci sau poate un anume capul tăiat sabia nu taie. Aici fiecare dintre voi trebuie să știți mai bine decât mine. Și avem triunghiul decizii și indecizii. 5 de uite. Ce vrei, dragă Capricorn? Nu mai poți trăi în a fi așa cu curul în 2 luni, cum se zice, da? Nu, nu, nu. Hotărăște-te odată, aici ai nevoie să finalizezi ceva și să începi ceva. Dă drumul controlului, renunță la el și fă niște schimbări. Schimbări din nou. Aici avem gazela care vine cu mesajul schimbări și puritate sau purificare. E un soi de moarte aici, da? Moartea înseamnă purificare. Purifică și schimbă tot ceea ce știi că nu îți aduce sau nu, da, nu, pare că nu îți dă niciun avantaj în această viață.
asta nu ți aduce nimic bun. Eliberează-te de nevoia asta de control, wow. Da, și eu mă regăsesc în control, bineînțeles. Toți avem nevoie, însă e momentul să ne și relaxăm un pic. Controlul aduce foarte multe tensiuni, să știți. Toate tensiunile pe care le simțiți la nivel cervical sunt din cauza nevoii de control. Așa, vă mai zic un secret dacă nu știați, cu toate că sigur știați. Avem furtuna. Orice uragan ajunge la final. Ca și cum, domne, ok, poate că în momentul de față nu ești în perioada cea mai bună din viața ta, însă e cumva, stai liniștit că se va termina. Și asta nu înseamnă că trebuie să stai pur și simplu pe degeaba, ci pur și simplu să integrezi în interiorul tău, că indiferent, da, după, da, viața este ciclică și viața este în continuă mișcare. Nimic nu este tot timpul la fel. Soarele răsare, soarele apune, da, este zi, este noapte, acum bate vântul, mâine e cald, acum plouă, după aia se termină. Deci totul va ajunge la final. Nu va fi pentru totdeauna ceea ce trăiești în momentul de față. Da? Iartă, unii dintre voi aveți nevoie să iertați ceva, ori să iertați o atitudine de-a voastră sau iertare pentru mine înseamnă eliberare. Știți că mereu zic același lucru. Aici avem această persoană care are privirea foarte apatică. Dacă vă regăsiți în această stare, pentru că s-au întâmplat multe lucruri în ultima perioadă în viața voastră și sunteți în această energie apatică, dragii mei, tu poți. Încearcă să meditezi asupra lucrurilor care nu le poți ierta. Poate fi și asta o problemă pentru unii dintre voi. Meditează asupra lucrurilor care nu le poți ierta la tine. Ce nu poți să eliberezi? Ce mai sângerează încă în tine? Pentru că aici avem o persoană care are trandafiri, este într-o cadă care nu pare să aibă apă, însă are foarte mult roșu. Roșu este simbolul sângelui, după cum știm, e ca și cum încă mai sângerează ceva. Ce sângerează acolo este acela este ceea ce tu trebuie să ierți. Nu știu ce să zic, mai mult de atât nu pot să intru în profunzime. Cărțile astea sunt un pic mai groase și am impresia mereu că sunt două. Să nu ai niciodată dubii în privința valorii tale, adică ești valoros. Nu te subestima. Mulți dintre noi credem multe porcării despre noi înșine, așa cum am spus că am fost crescuți, da, cu mentalitățile alea de rahat sau cu frazele alea. Dragii mei, aici, mulți dintre noi ne subestimăm valoarea. Nu ne credem importanți. Și nu importanți că, vezi, Doamne, trebuie să fiu eu pixuleasca Nicol Tarot, nu știu ce șmecherie. Nu! Doar prin faptul că suntem vii sau că ne-am născut, avem dreptul să ne considerăm importanți. Eu mă simt importantă în viața mea. De ce să nu mă simt importantă? De ce să nu... Sau de ce simt că nu sunt importantă? Adică eu sunt un... cum se spune? Îmi iese desecho în spaniolă. Ce sunt cum se zice în românește? O scursură. M-am născut aici ca să fiu gunoiul altuia. Despre ce vorbim? De ce să nu mă văd că sunt om și că am dreptul, da? Să mă văd ca fiind valoros. Nu important. Că important e un cuvânt. Eu consider că în limba română ne lipsesc foarte multe cuvinte, dragii mei. Avem cuvinte foarte limitate care practic nu exprimă ceea ce avem nevoie să înțelegem câteodată. Așadar, nu te mai subestima, învață odată pentru totdeauna să consideri că ești valoros și avem așteptări. Nu căuta aprobarea nimănui, ți se spune aici.
Așteptări sau aștepți. Nu mai aștepta, nu ai ce să aștepți. Nu mai dormi. Da? Trezește-te și începe un proces. Sau nu mai aștepta să-ți zică șeful, hai că îți dau eu la anul 2 săptămâni de vacanță, nu 2 zile. Nu. Fă ceva, da? Nu mai căuta aprobarea nimănui. Dragi Capricorni, nu mai am altceva pentru voi. Foarte frumoasă etalarea. Na, aștept să îmi scrieți comentarii. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!